Că nu vorbește. Da, da. Și... Hai că o să merg eu la poliție. Dați-l lui pe ăsta mic, cu voi. Și că ăsta în Toceni. Da, nu are nimic aici, nu știu dacă... Iau telefonul lui taică-său. Da. Cum se deschide ăsta? Ce? Ia, ține-l. De pe uliță, ca cum era. Hai că mergem eu la poliție, să-i facem și... Ar trebui de unde e asta? Da? Ce? Ce? Nu știu că permisul nu-l are. Ei mă pus starea pe Unde aveți permisul de conducere? Eu vin la rând, dar dați în drumul, da. Nu vă dau drumul că sunteți recalcitrant și spuseți că mă bateți dacă vă dau drumul la cătuțe. Parcă așa ziseți. Da, da. Ia de că eu îmi dau vouă permisul, dar nu voi mi-l aduceți. Ce face? Nu voi mi-l aduceți. Ce să fie? Oricum se va reține permisul de conducere, ca să știți. Atunci nu ți-l arăt. Foarte bine. Nu e problemă. Copilul l-a mărcat eu mașina la căldură. Hai Hai să mergem. la... E închisă mașina, chile sunt tale. Dacă eu vă las, vă dau Nu e că nu-l are. E mașină la Bogdan. Păi știi ce? Hai să spun așa. Uite, pe lângă noi, ce ușurare. Un conducător au... Mă, da, nu cred că are permis de conducere. Unde? Să ții pe vrut să plece cu mașina după Să loc. plece cu mașina de pe loc, copilul ăla urla. Nu că e închisă. Vreau să mă uit de permis dacă dau de el, dar lasă că nu trebuie. Căci că plecare de Nu are permis, nu găsim foto pe mașina e pe permis. numele lui, nu știu ce. Nu trebuie să ai permis ca să ai mașină pe numele tău. Testare, droguri... Urcați-vă, care sunteți în plus, mă, urcați-vă unul cu el în spate. eu nu plec de acasă cu el în regulă. Nu am consumat, O să vedeți să doamne, facem și un... cu